Ok, lume, salut, sunt Tibi și bine v-am găsit la primul episod de pe canalul meu. Sunt pe Metin, de Team, de Tanu, Gaming, așa se va numi și canalul meu, desigur. Și să nu uit, da, voi face serii de CS, Metin 2 Team, pe amândouă server 1 și server 2. Mă jucam pe server 2, după cum puteți vedea. Așa, da, vom face și de Minecraft, dar de Minecraft vom face mai încolo, fiindcă am niște probleme cu PC-ul meu și nu voi putea să fac, deci îmi pare rău pentru chestia asta, că știu, tuturor ne place Minecraft. O să fac de CS, de de Meti, desigur. Sau chiar și pe net, adică să promovezi. Da, să nu uit, dacă vreți să promovați un server de Minecraft sau chiar canalul dumneavoastră, să las în descriere Skype-ul meu. Și vreți să mă contactați, vorbim, să-mi dați sugestii despre ce ați dori să fac, aș fi chiar foarte fericit. Dar acum intrăm în Metin 2 Team Server 2. Da, am jucat și o cu niște prieteni de mei, m-am făcut și level 15, mi-am luat și magiile de pe Metin, desigur. Și aș vrea să fac niște bănuți, fiindcă vreau să mă iau și eu, să fac level, să-mi iau FMS. Vedeți, așteptați lag, fiindcă este lag de lag la început. What? Sunt agresiv? What? Wow. Deci n-am intrat pe... Da, așa mă cheamă pe... Deci am un lag de lag. Pază că da, eu nu filmez pe PC și filmez pe laptop. Deci vă dați seama ce lag e. Deci uitați-vă, deja mi s-a blocat PC-ul. Uitați-vă, da, deci... Bine, da, nu voi ataca lumea. Nu știu că să mă duc la Amazon, dar mai mă crește pe aici. Da, deci, cum vă spun. Opa, vedem că avem. Da, se pare că avem deja un prieten care vrea să-l crește. Ok, uitați în grup. Ok, și să-l crește pe băiatul acesta. Sper că se uită și el la videoclipul. Da, mă scuzați. Adică, de ce să nu știe lumea că filmez, știți? Da, și dacă vreți să discutăm, adică chestii, probleme... Da, deci dacă nu ați observat, o să vedeți că filmez cu Bandicam. Și Și frați, adică... Da, fraților. Ce ok, în darul ăsta. Distribuie egal. Da, nu știu prea bine Metin, deci recunosc, am jucat de câteva ori. Dar o să joc și după ce termin acest videoclip, îl postez, iar după aia voi... What the fuck? S-a închis serverul, cred că. Sau mai bine să vă arăt serverul celălalt al meu, de serverul 1. Deci da, la amândouă serverele am aceeași parolă, cred. Da, nu știu. Deci stați, 42, 27, luam pe cel de 42, am bun. Deci că mă leacă acest cont. Da. Oh, se încarcă mai repede de cum bagi de seama. Și să vedem. Te rog, mergi. Mă scuzați-le că pun o mică pauză. Da, bun, am revenit. De ce nu deschide? Așa, bine. Deci uitați, lume. I-am spus destul de clar, i-am spus, mai nu te du, nu dea cu el, mă, nu.
Na, bun. Eu am zis că e prost. Că e piat. O să pare că pe acest server nu prea avem lag, așa că cred că să joc pe acest server normal. I-am zis, nu am fost la băut cu el. Păi ai fost? Eu știu ce dracu ați făcut acolo. Bun, deja au trecut 5 minute, oameni buni, și sper să vă placă episodul. N-am făcut nimica. Nu pot să filmez numai 10 minute și asta e nașpa. Că n-am bani de că am cumpărat și... Haideți să filmez acest episod. Da. Nu, bun, lume. Să mai ne crește și mai dacă... Dar știu că vreau să mă cresc deja la mă. Inventorul... Da. Bun. Să ne batem. N-am regret aici, fiindcă n-am găsit să mă duc și nici n-am găsit să mă duc să văd următor. Ne vom întâlni map 2, 3, nu știu. Bine. Da, dar vreau să filmez când îmi dați... Am spus să las pe când scriu. Să nu uit asta. Adică ce laga... Nu găsit ce laga de serverul. What the fuck. Da, să nu uit, vreau să fac și o promovare de YouTube. De exemplu, să dau o promovare serverului și serverului canalului de YouTube Green Extreme România oameni buni. Este un băiat în puști, să zic așa, care face ceva destul de bine. Și na, adică e destul de bine, părerea mea, adică face destul de multe Minecraft, mi se pare, Hunger Games, de toate. Bine, nu, dar are ceva subscriber, și nu știu să zic. Și am lag îngrozitor. Uite, fac ce lava. Da, deci cum am zis. Este bine și pe acest ses, fac serie, să fac multe. Cred că de, cum zicem, internetul mă face 10-20 episoade maxim. Rămâne voi până încă 2 episoade, după aia a doua zi încă un episod. Și așa. O, pietră metin. Asta mă duc, să mă duc și noi. Să batem piatra metin. Da, nu, da, și, da, că nu știu de ce vorbesc în următorul video cu niște prieteni pe celălalt server, server 2, da, server 2, sau server 1, și acolo voi fi mai mult, încă, nu. Poate îmi celuși. Da, ce să nu se filmez seara de bază de muslimii, nu fi să filmez mai greu. Și noi vom și să încheiem și aici acest episod. Bine, pe bine, sper că nu voi decât în 10 minute să filmez. Păcat. Dar deja este momentul nou, mai avem decât un minut de filmat și încheiem film. Sigur. Da, să lăsăm descriere Skype-ul Legend Messi. Da, da, nu se va întreba dacă dați la Messi. Și că putem să așa un digital că nu se poate mai dreapta. Foarte bun și el. Se administră de treabă, am ce să zic. Și da, vom avea și mai 5 secunde și încheiem. Bun, nu știu ce să mă gândesc. Și următorul vom vorbim mai mult când voi fi și cu prietenii